Florin Tănase a plecat cu inima îndoită în Emirate. Cei 6 ani petrecuți la FCSB l-au făcut să aibă regrete în aeroport. Pare și vouă rău. Cam greu să te desparți. De ce? Tănase a lăsat cu ochii în soare pe chinezii de la Shanghai Port. A ales banii arabilor de la Al Jazeera. 1,8 milioane de euro pe an va primi Tănase. Așteaptă însă și medalia de campion de la FCSB. Un singur trofeu a câștigat cu roșialbaștrii, cupa în 2020. Aștept să ia campionatul FCSB-ul. Se califică?